de la studenții Risalei Nur din jurul meu, pe care i-am văzut și citit. Sau ceea ce simt și iau este că aspectul cel mai distinct maestrului este că el nu chema direct oamenii la sine. Cu alte cuvinte, nu este persoana cea care este accentuată, ci mai degrabă munca, ideea și adevărurile credinței care sunt subliniate în serviciu. Subtitrare MK. O, Doamne milostiv, care m-ai creat cu har nesfârșit, scapă-mă de rușinea păcatelor mele. Imposibil. O, Doamne, aștept iertarea și mila Ta. Văd clar că nu există refugiu sau sprijin în afara Ta. Ai este din fața urâtă, Vaica păcatului. Te chem cu toată puterea mea, de la forma înfricoșătoare a greșelilor și îngustimea acelui loc. Pentru binecuvântările pe care mi le-ai dat, totul îți este dator, Doamne. Eliberează-mă de tovărășia păcatelor mele urâte. Lărgește-mi spațiul. Divinule, milă Ta este refugiul meu. Și trimisul Tău iubit, care este mila lumilor, este mijlocul meu de a ajunge la mila Ta. O, Doamne, care m-ai creat cu generozitatea Sa, care m-a hrănit cu mila Sa. Eu, care am venit la ușa Ta, sunt răzvrătit, neajutorat, nenepăsător, ignorant și un sclav care a fugit de la stăpânul său. Totuși, după 40 de ani, regret și vreau să mă întorc la Tine, prins de îndoială și de tot felul de boli spirituale, cerând ciumă de la Tine, pentru că Tu ești cel mai milostiv și cel mai îndurător. Draga mea, abonează-te. O, Domnule, caut refugiu de la propria mea putere și tărie. Protejează-mă de a mă încrede în propria mea putere și forță. O, Doamne, nu mă pedepsi pentru păcatele și greșelile mele, căci Tu spui în Sfântul Coran și Allah nu îi va pedepsi pe ei, în timp ce ei cer iertare. Tu ești singurul care mă va elibera de suferințele mele și mă va aduce la bucurii. Tu ești Cel care face pe cineva să râdă și Tu ești Cel care face pe cineva să plângă. Ești, de asemenea, Cel care eliberează de boli și dăruiește sănătate și bunăstare. O, Doamne, caut refugiu în Tine. Iartă toate greșelile mele, astfel încât să nu rămână nimic pentru care să mă tragi la răspundere. O, Doamne, care existai când nimic altceva nu exista. O, Allah, care are totul și pe toți sub porunca Sa. Protejează-i pe cei care se adăpostesc la Tine, Chis. O lumină a luminilor, o cunoscător al secretelor, o, Tu, care faci să se rotească noaptea și ziua, o deținător al meu, o iertător al păcatului. Am venit la ușa Ta.
Iartă-mă, iartă-mă, Doamne, iartă-mă. Pentru ajutor. Există